Capra cu treiezi în țigănește. Hai, zi. De la Viorel pentru grasul. Hai, Frate zile. meu. Pesles. Sasăc data, îc buzni, hai trim buzniora. E. Hai găli e buzni mai bari, pala habe. Ah. Dal buzniora. Pesles. Hai pelele buzni mai bari. Mo, gicta cana. Ah. Cana meci avau cără, Da? tu men, ci pătrăs canicaz, și cana mei cichi la bau. Hai. Nu știu să căpăt să gănește, nu vă cât. Trăiesc, cucuiesc, zile. Așa, trim buzniora. Cocoreza, zile. Așa. Pesles. Hai gălie bari mai bari, Stai mă pala că e și habe. capra cu treiezi în țigănește, zi. Hai avelo lupo. Ah, o baro. Hai ghirabal caludar, Ce e aia? cântă la ușă. Când? Iară cântă. Ia zi. Nu știu să cântă. Trăiesc, cucuie, zi. Triniez. Căcărie. Buzniora. Aia e. Pesles. Nu știu să cânt, mă. Lasă zile așa cum știi tu, zi. Nu râde la urechea mea că mă emoționez. Zi, bă, că filmăm aici, bă. Zi. Hai, îl buznioră. Ah, ce e aia? Mai țin-o. Așa. Așunele ghilica udar. N-am înțeles nimic, dar în fine, zi. Poți să ne înjuri acum dacă Hai vrei. colal dui. Ăia doi? Penelengă, mo. Mo. N-am pătărul Nu udar. deschide ușa. Gagea. Bine zis. Ei, Ia de la Denis. Că îl sunt dic o Denis. lupo. Lupo, zi. Mo, n-ai o lupo. Am Fugi. Mami. Baby, mă rog, baby. Ghirabala mengă. Mă rog, Mo, beco. n-ai mo, amăr mami. Să o lupo, mo. Care lupo, Mo, mă? n-ai o lupo. N-ai o măr mami. Să o lupo. Bă, deja ne încurci. Mai baro. Nu e mu. Taci, mă, lasă Hai cânte aici. putere udar. Hai putără de Lasă să zic aici, zi. Hai, halăc buznior. A? Așa, și zi până la sfârșit repede, hai. Hai pala cogea. Că n-am mai lovesc. sau Las că cum? stă cu minți, Alma- aș vrea să-și adune jucării. Alma- Zi, mă, Viorel, aici, zi. Să Acolo. vezi tu, ce frumos. Hai, sea cagea. Da. Hai o buznior, mai baro. Ana Vezi ceva de surora mea, tai nasul, urechile, Penel, limba, mom, capul, meci puța, auzi. putrau. A, zi tu acolo că te aud, zi. Eu înregistrez. Să o lupo. Monai să mă lupo, mo, me sunt. Că eu măr mami, mo. Mami. Și cum mai n-ai mă lovesc. Avea la puterul doar Hazles. Cine Hazles? Tu sea. Nu eu. Nu eu, Hazles. Ai am înțeles și eu. Țiganilor. Hai, Hazles ia. Hazles ia Astăzi tot. iau. Pesles tot. Hai. Zi, bă, dar nu fi mai zi până la sfârșit tot. Compa avelo ce. Lasă zi tot până la O cap. vânători. Vânătorii, ce-au făcut? E. Ce-a făcut vânătorul? Hai auzi? ca nea gicăl că să o lupo. Fugi. Lol pescă masca. Zi, bă, tot până la sfârșit, bă, nu fi muist. Stai că spun. Păi dar lupul a venit și am pușcat lupul, mă. Am pușcat lupul. Deci acolo. Nu ai scufița roșie. Hai, scufița roșie, mă. Încurcăm poveștile. Zi, pe Perele groapa, bari. e, bari, așa, groapa, mare. O scos Hai pe lelengă, mo. Hai da ce hască, că ce cagea. Sarmale, zupe, sarme, alea, hai. zupe, pirou, că sunt Alea, milionul. carne, Crăciunul la căr. carne, zupe, sarme, de toate. Hai, pe- Zi, pezle. șușoiul. Nu, bă, de unde bagi iepuri în poveste, bă? Mai joc șușoi, mo, că n-ai ce trebuie? șucat. Mă, dar zi povestea, mă. N-ai Dar ce șucat. trebuie? Căprioare? Mec Nu. palama. Sarmale, auzi, nu căprioare. Hai. Socărână vânătorii. Zi, Vânătorii vânătorul. care e scufița roșie. Bă, dar și aici sunt vânători, mă, capate. Vorbește pe înaltul, că Gilio. Cacou, baron, hai Gilo. Ăsta e norod, lasă, zi. Știi ce am zis grasul? Eu nu-ți pot să Hai, spun. bă, zi povestea că e gata cadru aici. Hai. Avelo lupo. A, am Hai mâncat. canalul pe care mesale Has. hal. Al, tot. Pera lange groapa. Au căzut în groapă, auzi. Gicăs că janes. Auzi, E, Ai cana perelo lupo, o vânătorii sopenel. Mo, a cana datu ce iag. nu Mo, dau ce n-am tu. gez mangă iacă, înta, cagea. Aia. O, Gilo, mi-ai dat că iag, mi sunt Gilo. Unde ai ajuns? Alma braș,
ce, mesagilo. Unde schimba povestea, du-te în pulă. Ca la BRD, schimbă povestea. Zi. Come ne valove? Pocă stă la îngroapă și-a venit capra și-a luat iezii și-a mâncat. Zi. Cum era povestea, când mai știu? Nu mai știu, cum era povestea? Să termin. Ce s-au dus? O mânca până la urmă, mi-a dat foc, mi-a dat foc. Eu da foc. I-a dat foc să sară mucii. Hai pe el, o vânătorii mei, dau tu că iag, mă. Bă, na, gel m-am că iag, mă, ugilea, că mi-era. De pezles. Hai ca geaca. Bă, dau tu că iag, bă, na, gel m-am că... Hai, lele bricheta, că n-a schibrici atunci. Ei, brici, de unde? O avut zipo, n-au avut chibrite. Briceac, ce-a avut? Hai să o cără la vânătorii ca gea. Ah. Drec. Aruncat numai în beșine. Ia drec. Hai, geles că iag. Hai, vânătorii s-o cărăl. Halel, colen, dar sarbușol. Ce? Turce, Turce din alea. drăgăvei. Drăgăvei, zaraze. Da. Alea, rău lobodă. Agea. Gata. Ca-i chisuie povestea. Auzi. Și-am încălecat poșa Și șaule sunt ea. Nu filma. să mai mereți în pula mea. Ei, hai, tată.